Bună, e frumos, Gamer și să ne jucăm Critical Ops. Avem un challenge să facem cu pistolul acela singur și o să ne luăm arma aceasta. Pe arma aceasta am skin-ul acesta frumos, bam. E frumos, frumușel. Ați văzut cum am omorât? M-a omorât. O să dăm volumul mai încet că se aude chiar prea tare. Dar să nu credeți că jocul ăsta nu se joacă pe sonor. Foarte mult se joacă pe sonor. Nu poți să joci așa, că nu-i auzi pe unde sunt sau... E ca un fel de... E unul pe aici. Trebuie să fie unul pe aici. A intrat aici. Unde e? Cum l-a omorât? Dacă nu e nicăieri. M-a omorât. Asta. Bă, ne mai enervează jucătorii ăștia care joacă cu shotgun-ul pe modul difuz. Mă enervează foarte rău. Nu, mi se mișcă și în lag. Numai când încerc să filmez, mi se mișcă în lag. Nu vă supărați. L-am omorât. What the fuck, a murit? Dăm de vreun player să-i dăm shot, headshot. O să fie scurt, de asta am ales un server care deja e jucat din el câteva secunde. I-am dat la cap glontele ăla. Fix la cap i-am dat glontele. Frumos, nu-i așa? I-am avertizat pe ăștia că vine cineva. Am omorât ăla, cred că... Nu, ăla nu m-a... Da, și în câteva videoclipuri o să... Cred că peste o săptămână o să postez jocul acesta pe săptămână sau în două zile, deoarece nu e un joc care să fie jucat de mulți pe YouTube. Și zic, bă, e jucat, dar CSGO. Ăsta e un fel de CSGO. Mai e unul. Băi, vreau să-i dau headshot. Așa, l-am omorât. E unul aici. Nu mai e. M-a omorât cu shotgun. Cum v-am și zis, mă enervează jucătorii ăștia care joacă cu shotgun. Shotgun-ul e pentru difuz. Și o să jucăm și odată difuz, dar o să luăm pe la jumate, o să începem. Asta deoarece un meci adevărat. E vreo 25 de minute și YouTube-ul pune nu mă lasă mai mult de 15 minute pe joc. Difuzul e un fel CSGO competitiv. Ar fi frumos dacă ar fi la fel ca CSGO competitiv. Frumoasă asta l-am luat. Te omoară?
Am încercat să-l omor. Pe ce loc sunt? Pe 3. E bine. Am și pe arma asta un skin. Aseară am câștigat un skinul acesta și pe SG. Băi, voi nu l-ați văzut pe ăsta? What? M-a omorât ăla. Mai avem un minut? Ăla a murit, băi. Da. Asta a fost un videoclip în care să vă prezentez pe jocul, să vedeți cum e. M-am omorât. O să fac și câteva kill-uri cu AK-ul acum. O să încep să fac niște kill-uri cu AK-ul ca să vedeți cum joc și eu cu AK-ul. Și dacă vreți să-mi ziceți și știți armele din acest joc, să ziceți în comentarii să fac un fel de kit. Da, eu am fost Vivi Serie Gamer și am atât pentru videoclipul ăsta. Pa, pa!